Bună, dragii mei, și bine ați venit la bucătăria Emei! Astăzi o să facem biscuiți. Și am văzut că câțiva dintre voi ați zis că vreți să fac rețeta asta. Și sincer, nu, hai să fiu sinceră cu voi. Am pus story-ul acum 15 minute și 3 persoane au zis că vor să fac video ăsta și o persoană a zis că nu. Deci e 3 contra 1. Bine, o să mai voteze între timp, dar nu asta e ideea. Ideea e așa, că eu nu vreau să fiu genul de persoană care așteaptă după 100 de persoane zică da ca să facă ceva. Dacă 3 persoane vor, atunci fac pentru ale 3 persoane. Ca să nu puneți pe pauză și să scrieți rețeta, o să scriu în descriere sau în comentarii rețeta ca să vă fie mai ușor. Deci, hai să începem. Aveți nevoie de 2 ciocolăți pe care trebuie să le mărunțim. Eu de obicei le pun în blender ca să nu mă chinui cu cuțitul. Le rup bucățele mici și după aia le pun în blender. După ce terminăm cu ciocolata, avem nevoie de o cană jumate de nucă. Trebuie să o alegem ca să nu cumva să aibă coji și să ne spargem dinții. Și după ce o alegem, o punem împreună cu ciocolata și le băgăm pe amândouă în blender, dar nu deodată ca să nu se strice lama. În rețetă zice că ar trebui să pun o cană jumate de nucă, dar mie îmi place să pun doar una ca să nu se simtă numai nuca și să se simtă și celelalte ingrediente. Dar voi puteți să puneți și mai mult de o cană jumate și mai puțin de o cană jumate, cât vă place. Dacă nu vă place nuca, puteți să nu puneți deloc, să înlocuiți cu altceva. Ok, eu am terminat de ales nuca și acum o să trebuiască să o punem în blender, dar din nou nu punem toată ca să nu se strice lama. Punem câte puțin. Am uitat să vă zic, și dacă nu aveți cumva blender, puteți să puneți nuca într-o pungă și să dați cu sucitorul până se sparge și se mărunțește, și la ciocolată să o tăiați, să o mărunțiți cu cuțitul. Eu am decis să folosesc blenderul pentru că e mai ușor și mi-a mai puțin timp. Stai că nu mai știu. Avem nevoie acum de 3 căni de făină albă. Adun de sub scară o pungă de făină albă. Ce zice astea tu? E cop? Făină albă, Ethan. Am dat pe jos. E mai pus intru și un vlog. Nu. Cât subscriber ai? Zi-mi 100. Deci, avem nevoie de un sfert de unt topit. Îl topim la microunde sau, dacă vreți, într-o cratiță pe aragaz. De ce nu filmezi cu selfie? Pentru că pierd din calitate. Celias, nu mai vorbi. După ce terminăm cu untul, avem nevoie de 2 căni de fulgi de cocos. Se găsesc la Lidl și sunt vreo 3 sau 4 lei punga. Cum ar fi să nu tai nimica și să pun tot în video și să se audă de ce ați vorbit voi? Și cum ar fi să nu tai partea asta și să spun? Cum ar fi să... Iar acum o să avem nevoie de 3 căni de fulgi de ovăz. Nu mă ce engleză video. Pentru că mi-e mai ușor. De ce să fac în engleză? Am făcut și în engleză câteva. Testing pre-viral TikTok hack.
Următorul ingredient o să fie zahărul și poate o să vi se pare mult, poate nu, dar eu de obicei pun o cană de zahăr la toată compoziția asta. Voi puteți să faceți fără zahăr sau puteți să puneți mai mult, dar eu zic să încercați doar cu o cană și după aia vedeți dacă mai vreți să tăiați la următoarea tură sau nu. Avem nevoie de o linguriță de praf de copt, puțină sare și o lingură de zahăr vanilinat. Și dacă vă vine să credeți, am terminat. De fapt, nu am terminat, mai avem un singur ingredient de adăugat, care este laptele. Eu am gândit de data asta să pun lapte de migdale, dar voi puteți să puneți lapte de ovăz, lapte normal. Cred că o să le combin pe amândouă, să fie jumătate. Nu am o cantitate anume pentru lapte, eu de obicei pun în așa fel încât să pot să fac o formă, să fie clicos. Nu știu, o să vă arăt. Așa arată compoziția după ce am pus tot laptele. Nu este nici foarte uscată, dar nici foarte lichidă. Este mai bună pentru a putea face forme și să o punem în tavă. Îmi pare foarte rău că tot mut cadrul și că se tot schimbă, dar nu am o cameră de filmat și filmez cu telefonul și este întors cu spatele. La mine nu este pe camera frontală și nu am de unde să știu dacă mi se filmează fața sau nu. Și tot mă uit să văd și tot mișc și așa. Deci, după ce am terminat de făcut compoziția, putem să începem să punem biscuiții pe folie și pe tavă. Între timp puteți să încălziți deja cuptorul la 175 de grade. Eu de obicei fac 10-15 minute. Ideea e că dacă îi lăsați prea mult la cuptor o să se facă tari. Și atunci când iasă din cuptor și se răcesc, se fac și mai tari decât s-au făcut. Deci, dublu de tari. Dacă îi scoateți din cuptor când sunt încă moi, atunci o să vă iasă bine. Pentru că am făcut greșeala să-i las aproape jumătate de oră și mi-au ieșit tari ca piatra. Și ideea e că nu trebuie lăsați să se coacă, pentru că nu au nimica, n-au niciun ingredient care trebuie gătit. Ideea e doar ca să se pună să se formeze biscuitele. Eu, pentru a-i pune în tavă, am folosit o chestie în asta de înghețată. Voi puteți folosi și lingura de lemn sau o lingură normală. Ideea e că după ce puneți biscuiții aici, trebuie neapărat să îi turtiți cu mâna ca să se facă mai repede și să se facă bine după ce îi puneți în cuptor. Mie de obicei când fac rețeta asta mi iasă 3 tăvi și eu zic că e o cantitate foarte bună pentru că eu singură mănânc 2 tăvi și la restul le dau una. Deci dacă vreți să vă iasă mai puțin de atât, dar mă îndoiesc, puteți să tăiați din cantități. După aproape o oră, ăștia sunt biscuiții, arată foarte bine și am gustat unul deja și sunt foarte buni. Astea sunt doar 2 tăvi, mai am o tavă care numai ce am scos-o, dar trebuie să se răcească. Sincer, eram puțin pe gânduri că nu știam dacă să filmez sau nu, mai ales la ora asta și când nu e luminozitate bună, e ora 12:30 și abia acum am terminat biscuiții. Dacă cumva încercați rețeta și vă place, puteți să-mi scrieți în privat pe Instagram sau în comentarii aici sau să-mi trimiteți poze. M-ar bucura foarte mult să știu că v-am fost puțin de tot de ajutor, măcar la o persoană. Și îmi pare rău că n-am mai pus vreun video de așa mult timp. E din cauza că am fost ocupată cu foarte multe chestii și am zis că decât să filmez ceva și să fie aiurea, mai bine să las și să filmez când am timp și când pot. Calitatea videoului ăstuia nu o să fie cine știe ce, dar am zis că nu pot tot timpul să fie totul perfect, să arăt eu bine, să fie fain afară, să fie luminozitatea bună și atunci ar trebui să mă mulțumesc cu ce am și să fac ce pot cu ce am. Și cred că cam atât, dragilor. Aveți grijă de voi și sper că sunteți bine.
Vă pup și vă iubesc și mulțumesc că v-ați uitat. Ciao!